Doresc din toată inima să binecuvântez pe Domnul în dimineața aceasta. Amin. Vă spun și eu, bine ați venit în casa Domnului, pentru că este cel mai frumos loc în care pot să se adune oameni. Este locul în care beneficiem de prezența lui Dumnezeu. Amin. Și dacă venim aici în locul acesta de fiecare dată, dorința mea și cred că dorința fiecăruia dintre noi este să-L cunoaștem mai mult pe El. Amin. Aceasta este dorința noastră, să ne apropiem de Domnul, să-L cunoaștem cât mai mult și Hristos să ia chip în noi. Amin. Am vorbit 2 duminici în urmă, tot din pasajul acesta, cei care ați fost prezenți. Ne-am oprit asupra lui Moise 2 duminici, pentru că pasajul acesta vorbește despre 2 oameni pe care Dumnezeu i-a folosit, despre Moise și Iosua. Și lui Iosua Domnul îi spune: voi fi cu tine cum am fost cu Moise. Și ne-am uitat cum Dumnezeu a fost cu Moise în cei 40 de ani în pustie, în cei 40 de ani în Egipt, în cei 40 de ani în Madian. 3 etape. Viața lui Moise s-a împărțit în 3 etape și Dumnezeu a fost cu el. Am citit acum într-o dimineață un articol pe care l-a scris un prieten pe care l-am pe Facebook și spunea, foarte interesant, făcea o paralelă sau o asociere între Moise și Pavel. Vă spuneam, pentru cei care nu ați fost prezenți, numele lui Moise apare în Biblie de 840 de ori. Și Dumnezeu l-a folosit și a scris cele 5 cărți. Primele 5 cărți ale Bibliei sunt scrise de Moise. Iar pe Pavel, Dumnezeu l-a folosit și a scris 13 cărți în Biblie, sunt ale lui Pavel. De fapt, cea mai mare parte a Noului Testament este scrisă de Pavel. Și mi-a plăcut băiatul acesta, spunea în felul următor: ei au rămas 2 oameni remarcabili în Biblie și nu neapărat pentru ceea ce Dumnezeu a făcut cu ei, ci pentru ceea ce Dumnezeu a făcut în ei întâi. Înțelegeți că dacă vrei ca Dumnezeu să facă ceva cu tine, întâi Dumnezeu trebuie să facă ceva în tine. Amin. Să aibă loc schimbarea în tine. Amin. Moise, când a ieșit să-și vadă poporul și frații lui, spune Biblia că a omorât un om așa, fără să stea pe gânduri. Asta îmi spune că a fost un om destul de și puternic și impulsiv în același timp și din dorința aceea de a salva poporul. Și după ani de zile, după 40 de ani în pustie, știți ce spune Domnul despre el? Că nu era niciun om pe fața pământului așa blând ca el. Pentru că între timp Dumnezeu făcuse o lucrare în el. Apostolul Pavel îl găsim la începutul lucrării lui, când s-a dus la mare preot, s-a luat scrisori și s-a dus peste tot în Ierusalim și în jurul Ierusalimului, prindea pe toți fără milă, omorea, băga în închisoare pe toată lumea. Dar într-o zi are o întâlnire cu Dumnezeu, cu Iisus Hristos. Îl aruncă jos de pe cal pe drumul Damascului, rămâne orb, fără vedere. Și 3 zile, spune Biblia, că n-a mâncat nimic, n-a băut nimic, nu mai s-a rugat. Și atunci are loc în el o transformare. Ca mai apoi el să spună: a fost un prigonitor al bisericii și acum nici nu sunt vrednic să port numele de apostol. De ce? A căzut tot ce a fost eu în el, tot ce a fost mândrie în el. Frați și surori, dacă vrem ca Dumnezeu să se folosească de noi, trebuie ca mai întâi să ne lăsăm prelucrați de Dumnezeu. Amin. Amin. Trebuie ca mai întâi Hristos să ia ființă în noi, să se nască în noi, ca apoi Dumnezeu să se poată folosi de noi. Toți ne dorim să fim folosiți de Dumnezeu. Știți că Dumnezeu îi spune lui Iosua: nimeni nu va putea să stea împotriva ta. Toți ne dorim asta. Uitându-mă din nou și uitându-ne din nou la pasajul acesta, pentru dimineața aceasta am pregătit mesajul acesta, nu vom trece peste tot. Am 4 puncte în care să ne uităm la Iosua și la ceea ce Dumnezeu îi spune, dar cu siguranță ne vom opri și duminica viitoare asupra acestui pasaj. Găsim aici, după moartea lui Moise, un Iosua care a fost slujitorul lui Moise, stând jos,
plin de groază și de frică. Înspăimântat. Că așa spune Domnul. Nu te înspăimânta. Nu-ți fie frică. Nu te teme. Un om debusolat. Pentru că sunt situații în viață care te pun jos la un moment dat. Sunt lovituri în viață care te doboară. Te pun jos. Uneori, nașterea unui copil cu handicap. Moartea unui copil. Într-o familie, moartea unui dintre parteneri, soț sau soție. În biserică pot avea loc evenimente care pe unii să-i doboare și să-i pună jos. Sunt multe situații în viață prin care trecem și viața ne pune jos. Despărțirea în familie, divorțul, eșecurile te pot pune jos. În cazul acesta, un om al lui Dumnezeu, un Iosua care a fost o viață întreagă, 40 de ani alături de Moise. Acum 40 de ani îs o viață de om, alții nu trăiesc 40 de ani. Vă imaginați cât se leagă inima, cât te legi de un om în 40 de ani să stai zi de zi cu el? Păi ne adunăm o dată pe săptămână, duminica, și o dată miercurea, unii nici nu. Și după 40 de ani, ți se leagă inima de el. Ai fost la școală 5 ani sau 10 cu cineva, m-a sunat ieri un fost coleg din greșeală. Și când i-a spus cine, zice, salut colegul, zice, eu sunt. Și am vorbit vreo câteva minute de parcă ieri ne-am fi despărțit. Se leagă inima unul de celălalt. Cu atât mai mult 40 de ani, Iosua, slujitorul lui Moise, îl găsim de data aceasta stând jos, debusolat, pentru că sunt situații care te doboară și îți taie pasiunea, îți taie cheful. Situații în viață în care nu-ți mai vine să faci nimic. În care îți vine să dai cu toate de pământ și să nu te mai intereseze de nimeni și de nimic. Ba unii își pun capăt zilelor în astfel de situații. Și eu am trecut prin situații dificile în care am zis, nu mai vreau să fac nimic. Nu mă mai interesează de nimic. Pentru că viața e plină de lucruri imprevizibile. Și în momentele acestea în care Iosua stă jos, Dumnezeu vine la el și îi spune, Iosua, robul meu Moise, a murit. Acum scoală-te. Ai stat culcat jos. Ești debusolat. Nu mai vrei să faci nimic, nu te mai interesează nimic. Dumnezeu vine și spune, Iosua, e vremea să te scoli din nou. Amin. E vremea să te ridici. Amin. Poate ai stat nepăsător mult timp, ani de zile, luni de zile. Poate n-ai mai vrut să faci nimic, poate n-ai mai vrut să slujești. Poate n-ai mai vrut să cânți, poate n-ai mai vrut să predici. Pentru că ai avut o lovitură care te-a pus jos și n-ai mai vrut să faci nimic. În dimineața aceasta aș vrea să ne uităm spre Cuvântul lui Dumnezeu și aș vrea să-L vedem și să-L auzim pe Dumnezeu vorbind, care spune în dimineața aceasta, scoală-te! Amin. E vremea să te scoli din nemulțumirile tale, din eșecurile tale, din gândurile tale cărora nu mai poți să le faci față uneori. Scoală-te pentru că așa vorbește Domnul, îi spune. Amin. Dumnezeu a venit la Iosua și a spus, Iosua, scoală-te. Atunci când vorbim din Biblie, atunci când citim Biblia, aș vrea să nu uităm un lucru, că este singura carte pe care atunci când o citim, autorul ei este mereu prezent. Aleluia. Aleluia. Și numele Lui este Iisus Hristos Domnul. Amin. E Dumnezeul cerului și al pământului. Glorie lui
Și Dumnezeu spune în această dimineață, scoală-te! Oricare ar fi fost eșecul tău, viața trebuie să meargă înainte. Viața merge înainte. Tu ai o lucrare de făcut, Iosua. Amin. Tu ai ceva de făcut, tu nu poți să stai jos. Pentru că dacă tu stai jos, în spatele tău câteva milioane de oameni stau și ei nu pot merge. Totul depinde de tine, Iosua. Dacă tu ca bărbat stai jos, dacă tu nu mai vrei să slujești, dacă tu nu mai vrei să faci ca bărbat, ca și cap al familiei, gândește-te că de tine depind copiii tăi, soția ta, nepoții tăi, urmașii tăi după tine. Tu ești cel ce dai tonul, tu ești cel ce dai startul lucrării. Așa este. Și Domnul îți spune în această dimineață, scoală-te! Pune-te din nou în picioare! Repară ce este stricat, pentru că viața trebuie să meargă înainte și nu poate să meargă înainte cu tine așa cum ești în jos. Înțelegeți? Nu putem merge înainte stând jos. Știți mașina pe care am avut-o, da? O mai am și acum. Dar e nefolositoare. Stă din 12 iulie, o stat în garaj până 2 luni în urmă. Acum am dus-o la mecanic și stă tot acolo. Tot au împins-o într-o parte și în alta, au mutat-o. E nefolositoare. Nu vi se pare că suntem și noi la fel? Cu motorul rupt, dacă trebuie să facem ceva, trebuie să ne împingă alții într-o parte și în alta, să ne ducă alții într-o parte și în alta. Pentru că ne-am pus jos și nu mai vrem să facem nimic. De aceea multe biserici sunt așa cum sunt, multe familii sunt așa cum sunt, pentru că oamenii au ajuns debusolați și stau jos, fără chef și pasiune. Și în această dimineață cuvântul Domnului spune, ca și bărbat, ca și femeie, ca și mamă, scoală-te! Amin. Scoală-te! Fă ceva, citește din Biblie, cântă cu copiii tăi, cu familia ta. Amin. Pentru că de tine ține viitorul familiei tale. De Iosua ținea viitorul poporului. Ei au primegit 40 de ani, dar n-au ajuns în Canaan, nu intraseră în Canaan. Și acum când erau pe punctul să intre, îl găsim pe Iosua stând jos. Și Dumnezeu îi spune, Iosua, tu trebuie să te scoli. Pentru că dacă tu rămâi aici, nici poporul nu va intra în țară. Când poporul Israel a ieșit din Egipt, Iosua era doar un tânăr. Spune el în capitolul 14, Iosua 14:7, că atunci când trimite Moise iscoadele, spune că el era de 40 de ani. Iar când a ieșit din Egipt, el era un tinerel. Uitați ce spune în Exod 33 și aș vrea să citim mai multe versete. Exod 33:11. Domnul vorbea cu Moise față în față, cum vorbește un om cu prietenul lui, apoi Moise se întorcea în tabără, dar tânărul lui slujitor, Iosua, fiul lui Nun, nu ieșea deloc din mijlocul cortului. Fac o paranteză. Știți ce îmi place la Moise? Ce am descoperit aseară în mod deosebit. Moise, omul care a investit în tineri. Putea Moise să-și ia unul de generație cu el. Putea Moise să-și ia, spune, îmi iau un om cu capul pe umeri, un om în vârstă, pot să mă pot baza. Nu. Moise și-a luat tânăr lângă el, tineri. Pentru că orice succes fără succesor este un eșec. Și când au ieșit din Egipt, Iosua era doar un tânăr, dintr-o familie necunoscută, neimportantă, ca mulți dintre noi. Nici el, nici Iosua nu era important pentru popor, pentru oameni. Nu știu câți l-au cunoscut. Nu știu câți au știut despre el. Nu știu ce ocupație a avut familia lui. Dar a avut importanță în ochii lui Dumnezeu. Și în ochii lui Moise, care era omul lui Dumnezeu. Și ce nu au văzut oamenii în el, a văzut Dumnezeu.
Pentru că de multe ori te uiți la un copil și spui, mă, nu o să iasă nimic din el. Sau te uiți cu îngrijorare și spui, mă, nu știu ce o să facă ăsta. Și mie mi s-a spus de multe ori, ce când o să mergi de la mine, că ceea ce nu văd oamenii și ceea ce nu pot oamenii vedea, vede Dumnezeu. Amin. Înțelegeți? De aceea datoria noastră este să lucrăm și să investim. Pentru că Dumnezeu vede dincolo de haină, dincolo de aparență, dincolo de vârstă. Pentru Dumnezeu nu sunt oameni obscuri și necunoscuți, ci oricine se pune la dispoziția lui Dumnezeu poate fi o unealtă folositoare în mâna lui Dumnezeu. Amin. Oricine se pune la dispoziția lui Dumnezeu poate fi folosit de Dumnezeu. Amin. Spune în Fapte, în capitolul 10, când Petru se duce în casa lui Corneliu, că Dumnezeu nu este părtinitor. Chiar dacă sunt dintre neamuri, chiar dacă sunt oameni nebăgați în seamă de evrei, Dumnezeu nu este părtinitor. Aleluia. Știți cum au ajuns leviții să fie puși în slujba lui Dumnezeu? Exod 32, versetele 25. Uitați ce spune cuvântul Domnului. După ce Moise se întoarce cu tablele legii în mână, poporul se stricase și spune în versetul 25, Moise a văzut că poporul era fără frâu, căci Aron, care trebuia să fie un lider, îi făcuse să fie fără frâu spre batjocura vrăjmașilor săi. S-a așezat la ușa taberei și a zis, cine este pentru Domnul să vină la mine? Și cine au venit? Toți copiii Levi. Toți copiii lui Levi s-au strâns la el. El le-a zis, așa vorbește Domnul, Dumnezeul lui Israel, fiecare din voi să încingă sabia și mergeți în tabără, străbateți tabăra de la o poartă la alta și fiecare să omoare pe fratele, pe prietenul și pe ruda sa. Copiii lui Levi au făcut după porunca lui Moise și aproape 3.000 de oameni au pierit în ziua aceea din popor. Moise a zis, predați-vă azi în slujba Domnului, chiar cu jertfa fiului și fratelui vostru, pentru ca binecuvântarea Lui să vină astăzi peste voi. Deschideți la Numeri, capitolul 25, versetul 12. Uitați ce spune Dumnezeu despre leviți după episodul acesta. De aceea să spui că închei cu el un legământ. Acesta va fi pentru el și pentru sămânța lui după el. Da? Aceasta va fi pentru el și pentru sămânța lui după el, legământul unei preoții veșnice, pentru că a fost plin de râvnă pentru Dumnezeul lui și a făcut ispășire pentru copiii lui Israel. Pentru că oricine se pune la dispoziția lui Dumnezeu, Dumnezeu se folosește de oricine, fie bărbat, fie femeie. Așa cum s-a folosit și de omul acesta, Iosua. Iosua s-a remarcat de ceilalți prin ascultare. M-am tot gândit, ce-o fi văzut Moise la el? Care au fost caracteristicile prin care Moise l-a ales? Pentru că, vedeți, și în lucrare, în slujire. Noi spunem că intrăm în slujire, devenim slujitori, devenim oameni al lui Dumnezeu și mă refer aici la cei ordinați cu precădere, dar fiecare păstor, fiecare ordinat al bisericii a fost ales de biserică, de un păstor, de un alt slujitor, pentru că au văzut în el niște calități și niște capacități. M-am tot gândit ce-o fi văzut Moise la Iosua. Uitați Exod 24 cu 13. Spune cuvântul Domnului așa. Moise s-a sculat împreună cu Iosua care-i sluja. În primul rând a fost un om harnic, un om slujitor, un om ascultător. Exod 33 cu 11. Care l-am citit, spune că Domnul stătea de vorbă cu Moise față în față, iar Iosua rămânea în tabără. Nu știu ce făcea acolo. Probabil trebuia să pună lucrurile în ordine, nu știu. Dar Iosua s-a remarcat față de ceilalți, prin ascultare.
Și îl găsim după ieșirea din Egipt, când au prima confruntare, să spun așa, cu Amalek. Spune că Moise a zis lui Iosua, alege niște bărbați și coboară în vale și luptă, iar eu mă voi urca pe deal și mă voi ruga. Și acolo Iosua are parte de o experiență extraordinară. Biruiește pe Amalek. Ca tânăr, probabil că alții n-au văzut mare lucru în el. Dar Moise și Dumnezeu au văzut în el un tânăr extraordinar. Și acolo are parte de experiență cu Dumnezeu. Pentru că atunci când intrăm în lucrarea lui Dumnezeu, Dumnezeu însoțește lucrarea noastră pe parcursul acestui drum, cu multă experiență, cu multe rugăciuni ascultate, cu multe biruinți. Chiar dacă sunt și de multe ori eșecuri în viață, chiar dacă sunt de multe ori înfrângeri, Dumnezeu i-a spus lui Iosua, eu voi fi cu tine. Amin. Eu voi fi cu tine. De aceea Moise l-a ales pe omul acesta. De aceea l-a delegat să ducă războiul. Am citit în Iosua, capitolul 10, redă episodul Marea luptă de la Gabaon. Tânărul acesta, omul acesta, ridică glasul, se roagă și Dumnezeu face un lucru nemaipomenit. Oprește soarele pe cer. El spune, oprește-te soare și lună, ca să birui pe vrăjmași. Și Dumnezeu l-a ascultat, slăvit să fie numele Domnului. Amin. A pribegit cu Moise 40 de ani în pustie. La umbra lui Moise, a fost mereu lângă Moise, a văzut toate minunile din pustie. A văzut toate lacrimile lui Moise, toate durerile lui Moise. Credeți că lui Moise i-a fost ușor? Exod 18, cu versetul 8, uitați ce spune cuvântul Domnului. Moise a istorisit socrului său tot ce făcuse Domnul împotriva lui Faraon și împotriva Egiptului din pricina lui Israel. Și până aici e foarte frumos să povestești tot ce a făcut Domnul. Dar a povestit și toate suferințele care veniseră peste ei pe drum și cum Domnul îi izbăvise din ele. Slăvit să fie Domnul! Numeri, capitolul 11, versetul 14. Uitați ce spune cuvântul Domnului. Și ce spunea Moise? M-am regăsit în rugăciunea lui. Eu singur nu pot să port tot poporul acesta, căci este prea greu pentru mine, decât să te porți așa cu mine, mai bine omoară-mă. Credeți că a fost ușor ca Moise să se roage așa? Trebuie să fii la capătul puterilor să faci o asemenea rugăciune. Numeri 20 cu 14. Uitați un alt verset. De la Cades, Moise a trimis niște soli la împăratul Edomului ca să-i spună, așa vorbește fratele tău Israel. Tu știi toate suferințele prin care am trecut. Și la toate acestea, Iosua a fost părtaș. Moise a suferit foarte mult din pricina poporului, din pricina familiarilor lui, din pricina fratelui său, din pricina surorii lui. Și Iosua a fost părtaș la toate aceste suferințe. Iar acum Moise murise și Iosua era la granița Canaanului și trebuia să intre în Canaan. Era gata să intre cu o nouă generație, căruia Moise îi dăduse din nou toată legea, toate poruncile. Dumnezeu îl ia pe Moise și rămâne Iosua. Și Dumnezeu îi spune, Iosua, scoală-te, căci tu vei da în stăpânire poporului acestuia țara pe care am făgăduit-o. Iosua, tu ai o lucrare de făcut. Iosua, eu cu tine am un plan. Eu cu tine vreau să lucrez. Tu vei duce poporul acesta, de aceea, Iosua, scoală-te. Ce har măreț! Să îți acorde Dumnezeu cinstea aceasta. Să îți acorde Dumnezeu încrederea aceasta. Să-ți acorde Dumnezeu posibilitatea să fii folositor în mâinile Lui. Să te folosească Dumnezeu în lucrarea Lui. Ce har măreț pentru noi! Ce har măreț a fost pentru Iosua! Aleluia. Și Domnul îi spune, Iosua, scoală-te, căci eu voi fi cu tine.
Nu te înspăimânta, nu te uita cu îngrijorare. Eu voi fi cu tine. Oare cine nu și-ar dori lucrul acesta, să fie atât de puternic, încât Dumnezeu să fie cu el în fiecare zi? Încât să ai mereu biruință, încât să poți mereu să faci față tuturor lucrurilor. Uitați în Iosua, capitolul 10, la Gabaon, îi spune în versetul 8, Domnul a zis lui Iosua, nu te teme, căci dau în mâinile tale și niciunul din ei nu va putea să stea împotriva ta. Dumnezeu i-a promis lucrul acesta la intrare în țara Canaan și Dumnezeu s-a ținut de făgăduință. Slăvit să fie Domnul! Amin. Iosua nu știa cum arată Canaanul. A fost și a iscodit puțin din el. Ceea ce a văzut în puțina lui călătorie cât a fost. Nu știa ce l-așteaptă pe drum. Nu știa ce l-așteaptă în viitor. Știa doar că acolo sunt niște oameni înarmați și că popoarele din Canaan sunt puternice. În rest nu știa nimic. Știa că sunt cetăți întărite, sunt fiii lui Anac, uriașii, și ca și om te gândești, Doamne, cum să intru acolo? Cum voi putea face față? Însă Dumnezeu vine și spune, Iosua, toate temerile acestea, abandonează-le. Nu te teme de nimic, Iosua, căci eu sunt cu tine, Iosua. Amin. Frații mei, surorile mele, nici noi nu știm ce va fi în viitor. Oamenii prezic tot felul de schimbări și nimic de bine și nimic în bine. Și uneori ne uităm și noi ca și evrei altădată la copiii noștri, la nepoții noștri. Ne uităm la noi și privim în față cu îngrijorare. Spunem, Doamne, nu știm ce va fi. Lucrurile se pot schimba de la o zi la alta. Azi e sănătos, mâine poți fi bolnav. Azi ai copiii cu tine, mâine s-ar putea să-ți întoarcă spatele și vorba. Nu știi ce te așteaptă în viitor. Nu știm ce va fi cu noi și cântăm cântarea aceea, nu poți ști ce fi va mâine. Însă știu că Dumnezeu se îngrijește și de mine. Aleluia. Că și eu sunt Fiul Său. Nu poți ști. Dar știm un lucru. Că ne-am încredințat viața în mâinile Domnului. Amin. Și aș vrea în dimineața aceasta, la încheierea acestui timp, să facem rugăciunea aceasta și să-i spunem, Doamne, suntem aici în dimineața aceasta și avem multe teme. Și eu am multe teme. Și eu mă uit de multe ori în față cu îngrijorare, cu frică. Și voi vă uitați la fel. Dar aș vrea să plecăm în dimineața aceasta încredințați pe cuvântul acesta lui Dumnezeu. Nu te teme. Nu te uita cu îngrijorare. Nu te înspăimânta. Căci eu voi fi cu tine. Amin. Puneți viața în mâinile lui Dumnezeu. Întoarce-te la Domnul din toată inima. Lipește-te de Domnul. Spune eu, împacă-te cu Dumnezeu și vei avea pace. Amin. Lipește-ți inima de Domnul. Caută pe Domnul în fiecare zi. Citește din Biblie în fiecare zi. Roagă-te în fiecare zi. Și Dumnezeu a promis că va fi cu noi. Amin. Haideți să ne ridicăm la rugăciune. Amin. Să spunem în dimineața aceasta, Doamne, ne uităm la Tine în dimineața aceasta, Doamne. Amin. Privim spre Tine în dimineața aceasta. Dați-mi voie să mai citesc un verset pe care probabil îl vom mai citi și l-am mai citit. Știți cum se ruga Iosafat? În fața acelei mari mulțimi în care nu știa ce să facă. El spunea, o, Dumnezeul nostru, nu-i vei judeca Tu pe ei, căci noi suntem fără putere înainte acestei mari mulțimi care înaintează împotriva noastră. Și nu știm ce să facem, Doamne. Ne uităm îngrijorați, suntem înfricoșați, Doamne. Dar, Doamne, ochii noștri sunt îndreptați spre Tine. Aleluia. Haideți să stăm înaintea Domnului și să ne încredințăm viața în mâna Domnului. Să încredințăm familiile noastre în mâna Domnului. Și Dumnezeu să vă binecuvânteze pe fiecare. Amin.